Salut și bine v-am regăsit la nou joc pe canal. Asta este un fel de GTA. Și care este GTA nu știu dacă este Pixel, dar nu contează. Aici vedem că avem niște grele. Bătă! Hi there! Shut up! Oh! Iar câteva. Și bune bani. Mărlane. Putem să jucăm basket. Ui. Play minigame. Ia. Ok. Da. Cum n-ai băiesc? Hai, nu poate nimerim. Te trag un mingelo. Da. What? Doamne, ferește. O, bă! Mai ce cu? Dar nu fac eu, cred că face. Eu zic, nu revelion. Ok, hai. Așa, e. Trebuie 7 băgade. 7 mingi înscrise. Hai. La naiba. Sper să vă placă episodul ăsta. Dacă vă place, nu uitați să apăsați pe butonașul de like. Să strângem la episodul ăsta 10 like-uri. Ca să văd dacă avem și partea a doua cu lucrurile ăsta. Și am făcut... Băi! M-au sărit... Ia, unde-s băi? Ok. Avem fermă. Dacă are lag, vreau frumos să mă scuzați pentru că nu știu de ce. Hai să dăm la boroc. Ce e asta? Uite. Stai. Nu controlează. Bă! Vine mașina! What? Să mă zânesc. No. Haideți, mă. Ia, stai. Spune că are nitro. Bă, ce slow motion. Ia, stai. Dacă vreți să facem și o serie de Minecraft, spuneți-mi în comentarii că poate facem. Dar dacă vă plac episoadele astea, că așa nu pot să fac singur. Vreau suport din partea voastră. Dacă vă plac Bă! Doar în copaci, mă? Nu știu. Ăsta e player. Sau ce? Ia. Ok, gata. Stai. Băi, mașină! Ia. Boi. Bă, stai să mă o mașină mea acum. Ui. Wow, care cu bani, bă. Ce face asta? Cred că spawnează un joc disco, ia. Da, sigur, ia. Ok, asta cred că de plictiseală. E a doua oară când venim aici. Ia să văd. Ce este pe... Un magazin de arme! Nice! Ok. Avem și ce pui? Dar e enormă. Hai că mergem la magazin de arme. Poate ne cumpărăm și noi o armă. O armă frumoasă. Mă apuc de pus pe masă.
Nu știu, nu-mi trece nimic prin minte. Uite mașina, Dai. Și nu elicopter. Elicopterule. Uite acolo. Bă, mult am mai mers. Da, mamă, kilometri am făcut mașina asta. Uite mașină, să scot checkpoint-ul. Fi liberă, ca pasărea. You like it? Și nu... Ok, ia să luăm scar. Nu? Ok, hai că pistolul ăsta, cred. Luăm... Stai să dau... Avem și telefonul, te cred. Save game. Da. Uite un selfie. Armele aici. Uite așa, gata. Vreți să-mi pun și un selfie. Deci, momentan. Deci, luăm pistolul, SMG-ul. Să nu așa. Dă-mi aici. Uite. Shotgun-ul. Ăsta, revolverul și SMG. Ok, acum arme. Ăsta, gloanțe. Ok, uite bă, dar nu se aude când le iei. LOL. Luăm și pentru ăsta, dar nu aș că nu joc mai bazooka, bă, dacă... Ia hai să vedem, stați așa. Și acum mai merge. Mașinuța! Zulea, bă! Ok, hai să dăm la mașină. Mașină, și noi... Ok. Dacă după ce se termină reclama, revenim și noi.